Dragilor, bună ziua, dragii mei, uitați ce lucrăm noi astăzi. Să știți că m-am dus, am luat o perie nouă din magazin, că eu am perie de asmarșin, dar nu le fac acum acolo mari. Am luat o perie de dinți de la magazinei nouă și am zis să le frec bine, știți, că are, uitați așa pe ea, asta să vă arăt. Arată, Mihai, să vezi dacă... Vedeți, e așa alb și degeaba, uitați, degeaba o frec cu mâna, vedeți, da, cât rămâne aici. Dacă fac, uitați așa cu peria, așa, imediat să ia și rămâne curată și eu vreau să fie foarte, foarte curată, să-mi steie, să nu mi se moaie, să nu mi se strice. Uitați ce bine se face cu peria. Bineînțeles că le mai clătărim normal, la urmă. Da, acum le spăl așa cu peria și o să le mai clătăresc o dată, de două ori, să vedem de câte ori e nevoie. Eu vreau să fie foarte, foarte, uitați, aici am apă cu perie, o frecăm, o facem bine, bine de tot. Și pregătim acum să punem castraveții, dragii mei, să fiți lângă noi, la borcan, ca să vă dăm rețeta. Mihai o face, să știți că el o pune mai bine ca mine, bineînțeles. Deci am cumpărat de la borcan castraveți, domnilor, și dacă mă credeți, cu 2 lei am luat kilogramul. Mi-a cerut doamna 3 lei și am zis 10 kilograme, ce cu 2? Și am luat castraveți de la doamnă și am mai luat, o să punem altceva, tot cu 2 lei, nu vă spun acum, surpriză, tot la borcan o să punem. Și vedeți, și am luat și conopidă cu 3 lei, eu nu m-am filmat că m-am dus singur. Și m-am dus așa, de test, să văd dacă prind ceva pește, prind, dacă... Da, pește, de castraveți. Da, și-am prins un castravete, o conopidă și un gogoșar, hai că vă spun. Eu stăm afară în curte, aici avem loc mult și am pus ăsta unde am fac pus la umbră legumele și aici jos, așa, încet, avem timp, le spălăm câte una foarte bine. Să, dacă știți că dacă rămâne pe ea ceva și nu-i spălată bine, să moaie, să strică, și atunci ne-am chinuit degeaba, să știți că e chin cu ea să spele atâta pui și ăsta și când încolo să nu steie. Contează foarte mult să fie bine, bine spălat și borcanele. Curat borcanele, da, și atunci sunteți siguri că stă, dacă castraveții e spălat bine, borcanele e scurat, e preparat cum trebuie, atunci sigurat o să steie. Borcanele acum nu v-am mai arătat cum le-am spălat și... Acum le-am... nu vă arătăm și cum să spală borcanele, că doar știți voi, da, cum și să spală borcanele. Să pune, astea sunt borcane de 4 litri mai mari, pune puțin... Să fiarbă în apă, ca să se sterilizeze cât mai bine. Ce n-avem, capaci avem, dar îs cam ruginite în interior. Am încercat să spălăm, dar o să punem celofan, o bucată și peste celofan închide cu capacul. De ce vorbești? Că sunt un pic acolo, nu-i ruginit. Vorbești, mai crede lumea că cine știe. Păi ce... nu știu cum au stat, așa e ceva negrea. Le-am spălat, dar nu știu. Le arăt când le spun. Capace noi, anul trecut le-am luat. Dar o să punem și celofan mare și strângi păstă. Ești mai în siguranță. O spălăm pe dinți. Dragii mei, uitați cum spălăm castraveții pe dinți. Așa. Cred că n-ați mai văzut. Uite, asta nu-i bun, uite, vezi? Ăsta nu pun. Am aici un blid unde pun, care cred eu că e lovit sau nu-i bun. Aia le pun separat sau care sunt așa foarte mari cum sunt aștia, vedeți? Aștia le las pentru salată și încercăm să le punem aștia mai micuțe și
care n-au absolut nimic, da, și care se spală foarte bine. Uitați așa, o spălăm pe dinți. Ce să fac, că am perie aia mare și aia nu mă place. Și am luat o perie de dinți nouă ca să spălăm. Da, avem timp, nu ne grăbește nimeni. Uitați-vă. Uitați ce fain e, vedeți? Că se vede, uitați asta și asta cum arată, e diferență. Se vede că e făcut cu peria. Și așa câte una, ca să fiu eu sigură că n-am problemă, le spălăm foarte bine, le mai clătărim, așa. Și când gătăm, vă arătăm rețeta. Așa că, dragii mei, vreau să vă povestesc o întâmplare cu castraveții. Odată, când eram noi copii la casă și v-am spus că noi am avut și avem și ei în zi de astăzi, unde stă maică mea cu frate meu, e locul mare, e grădină acolo. Nu pot eu să mă duc să... Că frate meu stă acolo cu muierea, cu copii, are doi copii, deci... și maică mea cu el și nu pot să mă duc eu să iau eu grădina de la ei să pun eu. Ei mai pune, mai nu. Și ei lucră, așa că nu pot să mă duc eu la ei. Ma, când eram copil acasă și vă povestesc ce s-a întâmplat cu castraveții. No, în fiecare an punea și bunica mea a murit acum, dacă trăia, stătea cu noi acolo și ea nu lucra, bunica mea, din partea lui taică-miu, că v-am mai spus că eu stăteam acolo la bunicii lui taică-miu, deci la părinții lui taică-miu. Și noi aveam în grădină mare și bunica mea, bineînțeles, ea era casnică, nu lucra, maică-mea lucra la seră, taică-miu și el lucra și... Bunicul meu lucra, numai bunica mea era cu noi acasă și ea s-a ocupat de grădină. Și cum vă spun, să punea de toate, că acum dumneavoastră știți cum e la țară, să pune dacă ai loc de toate. Și avea un loc unde punea bunica mea castraveții. Și știți că castraveții se întind așa pe jos și mai și să urcă dacă are loc. Și era așa. Pe o parte porumb cu fasole și pe lângă era castraveții. Și atunci noi ne băgam în porumb ca să nu ne vadă bunica mea și din porumb culegeam castraveții și stăteam acolo și le mâncam. Castraveții goi? Da, că nu ne lăsa să le luăm e acum sare, toți. N-am luat la voi. Noi sare, așa le mâncam și le luam ăia micuți, așa, uite, așa, mici erau, nici nu erau făcute. Și, Doamne, că țin minte că ne certa bunica mea și spunea, vai, că le luați fără să fie făcute și lăsați să se facă. Noi n-aveam răbdare, nu că ne era foame, că nu ne era foame, numai ne plăcea, că era așa micuț și, bunica mea zicea, lăsați acolo să se facă, nu le luați. Noi meream și le luam, stăteam acolo la un porumb și la margine intram că să nu vadă bunica mea și cum v-am spus, le culegeam tot și vârful așa micut și le mâncam. Și bunica mea când merea să vadă, dar nu s-or făcut. Dar noi ce le mâncam noi, Doamne. Deci, gândiți-vă ce e mult, aia avea alt gust castraveții din grădină, nu ca acum. Ăștia nici nu au gust, chiar am curățat una dimineața, am curățat și, să văd și eu. Nu au așa gust ca aia din grădină când le iei, mirosau până afară. Ăștia, eu nu știu, e de grădină, Mihai, asta? Eu știu, din piață, de la țărani am luat, mă gândesc, n-am întrebat. Deci după cum vedeți, am pus un lighean sub ligheanul ăla verde, să nu se aplece doamna Margaret așa tare. Păi puteam să stau pe masă, că uitați, avem masă aici afară, dar masa e prea sus, știți? Și atunci mai bine, bine lucru aici. Așa, un pic a plecat, știți? De-aia. Uitați ce... De castraveți deja am spălat și mere repede. Acum, ce să facem? Asta
Este, trebuie să ne zolim să facem ceva, da. Dragii mei, așa că să ne uitați la noi, că vedeți rețeta. Să vă uitați la noi, vă rugăm frumos. Da. Să știți că în fiecare an a ieșit foarte bun ce au pus și ce am pus eu, dar ce au pus Mihai a fost mai dulci. Ne place mai mult. Ce am pus eu a fost mai acru. Nu ne plac nici așa dulci, dar dulci și acrișori, cum se spune. Chiar am luat din magazin și erau așa de dulci, nu, nici chiar așa de dulci. Nu ne plac. Da, mie așa îmi plac. Mie nu. Puțin dulci, puțin acrișori. Nici să fie dulci tare, nici acritare. De așa, deci dacă e un pic mai ăsta, e altfel, are gust mai bun dacă e dulceac. Mie nu-mi place așa, acru sălbatic. Așa că să încercați și dumneavoastră rețeta asta, că nu o să vă pare rău, o să vă placă. În fiecare an o să puneți așa. Mai avem puțin și castraveții spălați. Da, uitați-vă aici, deja mai am câteva și gătăm. Tătei spălăm pe dinți. Dar să știți că se ia bine cuperia, chiar se ia foarte bine. Păi eu în fiecare an am spălat cuperia, dar nu cu ăsta de din. Am spălat cuperia aia mare, dar acum nu mai vreau să spăl cu ăla. Mă gândesc că ne iese vreo 4 borcane de 5 litri. Cât are borcanul sau 4, nici nu mai știu. Cred că 5 sau... O să mă uit pe el. Da, borcanele aia le am de mult, de mult, de mult. O să trebuiască să... Acum încă sunt mai bun, nu le schimbăm noi. Dar o să cumpăr când o să am bani mulți. O să cumpăr borcane din aia. Am văzut acum că este ceva borcane faine, mari, așa. Nu știu cât e prețul. Dar acum este borcane faine. Eu astea, borcanele astea le am de... Poate are și 10 ani. Așa că, dragii mei, să știți că eu n-arunc borcane. Ia, micuț, Mihai le aruncă, că nu le place, dar mie îmi plac și aia mici. Mai el tot le arunca, că nu-i plăcea. Că zis că unde le mai ținem, că n-avem loc, adevărul... Da. Asta este, dragii mei. Alea de la 800 de grame. Da, adevărul că, na, eu am locul mic și nu prea am unde să le țin, știți? Da, acum și borcanele și... Multe. Da, prea mult și nu am unde. Abia le țin astea mai de 800, știți? Că locul e mic și, na, nu prea avem așa condiții. Și ce să zic acum, dar cât s-a putut, eu am păstrat, le-am ținut în fiecare an și le refolosesc și am schimbat numai capacele. Dar acum cred că, na, cât mai țin eu un an, doi, mai mere. Dar după aia, dacă o să mai trăim și mai punem, o să schimb, o să și capacele, n-am avut noi grijă că trebuiau spălate. Da, așa trebuia. Uscate, spune. Bine șterse. Uscate, nu spălate, că spălate au fost da. Ei. Așa, da. A rămas eu cu nu apă și s-or negrit în interior. Da, dacă anul trecut le-am schimbat, e adevărat. Da, capacele deja. Tot o schimbam, tot la 2-3 ani, e adevărat. Deja sunt negre, da. Și n-am găsit altele, de-aia am zis că să punem și celofan și alea. Dacă acum a fost Mihai și n-o găsit, să știți. Uitați, asta nu o punem, că e tăiată. Bună, mai am aici pe masă, care le-am pus acolo, că nu o pun. Așa. Și mai am câteva și am gătat cu spălatul. Și acum o să le arăt cum clădim în borcan. Le mai clătărim o dată. Arunc apa asta, le clătărim și după aia le da, da. Așezăm în borcan. Așa, da.
Na, dacă Mihai vrea, el e șeful. El e șeful meu. Să râdem ea. Să zice că am chef de glume. Dar pe ce să facem, dragii mei? Noi mai râdem, mai glumim, că dar nu o să fim amută trist. Următă supărat. Asta e viața. Gata. Da, am gătat, da. Deci o să aruncăm apa și o să punem apă curată și mai clătărim o dată, da. Deci am pus apă dragii curată. Mei, am schimbat apa, uitați, apă curată. Acum o golim, bineînțeles, ca să clătăresc blidul. Așa. Și acum, bineînțeles, o să... Da, numai cu mâna, clătări puțin, nu trebuie frecată, să frecat cu periuța. Oh, las înapoi și pus să se scurgă. Și acum le luăm așa. Că cum zice Mihai, că le-am frecat cu feria foarte, foarte bine și nu-i nevoie, nu m-am clătărit să nu rămână pe ea nimic. Și acum am vedeți așa. Și le punem așa. Uitați, apa e curată, vedeți? Vreau să vă arăt, să nu ziceți că nu le-am spălat cum trebuie, foarte bine spălată. Îmi facă și mie ai mâna. Dar las că avem Mihai timp. Măcar mâna să-mi vadă măritoria. Deci asta a fost bună. Deci, lucru și eu ceva. Dragii mei, să-i vedeți mâna. Fac și eu ceva. Nu. Lasă că le golesc eu. O vedeți? Am clătărit, aia deja e gata și acum bineînțeles. Da, poate mai rămâne totuși ceva pe ele. Nu pot să o ridic, mi-e frică că pică pe jos. Pun câteva așa cu mâna și restul le golesc. Că e cam greu blidul, că e mult în ea. Vede? Da, și acum o ridic. Miri, o vine și Miri. Așa, lasă mami să clătărim blidul. Ca să scurgă bine de apă. Da? Și după ce și clătărim, atunci vin așezat în burcane. Miriam. Da, și pe Miriam, dar Miriam ești cam răcită, lasă. Nu băga mami mâna în apă, te rog. Miriam, să știți că e un pic răcit. Și n-are voie în apă. Așa. Și acum, bineînțeles, le punem înapoi. Da, le punem înapoi. Să vedeți că apa e curată. Deci... E spălată foarte bine. Bătă, bătă, ce mă bătă. Să nu dai mami pe jos. Ești recită, nu tati. Stropi. Apa e rece. Miriam. Miriam mă stropește. Ia uitați cum scutură. Nu trebuie așa tare, mamă. Un picuț. Așa. Că oricum scurge apa acolo în blid și mai punem în sticle și atunci nu rămâne apă pe ea nimic. Miri să joacă, eu cred. Așa, vrea să participă și ea. Adevărul că și ea trebuie, că și ea mâncă. Să nu dai pe jos, mama. Am și gătat, dragii mei. Ești castraveții spălați, clătăriți. Încet. Urmează să le punem în borcane. Da, uitați-vă. Vedeți, am spălat-o. Apa nu-i murdară, acum am gătat cu spălatul, acum o să clădim în borcan. Bună ziua, dragilor! Mari, mă mai ajut și eu pe ea să așezăm aici în borcan. Și uitați, pun aici din jos câțiva morcovi, ceva ceapă, nu multă, un cățel de usturoi. Punem foarte puțin mărar uscat, noi punem cu picant fix
și Ana cultivează toate. Câteva bobe de piper, nu multe. Câteva bobe de muștar. Hop, am scăpat mult, mai pun în pachet. Asta e. Și acum încep să punem, eu îi pun castraveții culcat. O să-i orânduiez eu acolo, să-i așez mai bine. Stau mai bine așa culcați. Și în picioare ar sta frumos în picioare, dar având în vedere că ei nu prea stau. Îi punem și în picioare și culcat. Cer să-i așez, ca să intre cât de bine aici. Vezi că mai sunt și din ăștia încoiați, milună, cum să le spun, în toate felurile ăsta. Deci deocamdată așa. Pun câteva fire de hrean, scuzați, așa să arate mai bine. Unde și unde. Hreanul, după cum știți, îl ține. Ține să fie mai tare. Unde are locaș. Îl găsesc. Hai mai încoace, că după aia te așez eu. Așa, mai punem unul, aici văd că are locașul, și aș vrea să mai pun unul aici, haide, fă-s-o, bravo, a intrat și acolo, mai pun ceva, opa, morcovi. Și lateral pot să pun să arate și mai aspectos și așa. Și o ceapă pot să pun aici și continuăm cu castraveții. Și o să fac eu zeama. O să vă arăt ce pun în ea. Aia trebuie fiartă. Oameni buni. Și pus peste ea așa fiartă. Îl văd borcanul ridic sus cum arată. Da. Vedeți că aici sus îl mai văd. Unde sunt locuri goale. Aici era un locaș. N-am ce să fac. Punem aici lateral. Fata mea Miriam, cameramanul meu de nădejde, ca de obicei. Știți că noi doi facem o echipă super. Vice. Uitați aici cum se spune, super, super, cel mai vice. Eu iubesc pe fetele mele, pe toate trei. Dumneavoastră știți foarte bine. Mai pun câteva, hai și aici, lateral intră, arată mai frumos. Da, Miriam e cam răcită, ne cerem scuze că cam trage pe nas. Încerc să mai bag aici, să-l presăm. Știe cât de bine,
un omic, un omic, care nu știe nimic, dar nu găsim aici, punem altceva. Uitați, punem aici morcovi, ce intră pe aici. Și ăștia-s buni. Și, vedeți, eu pun asta. Tai aici așa. Apăs. Spune ce e asta. Asta-i ăsta mărar uscat. Cer să o pun așa, știți, ca să nu se ridice, dar nu prea am reușit, că e prea uscat, dar o să țină castra. Deci ăsta e borcanul, cam așa arată. Avem doi borcani umpluți, mai avem doi și după aia o să mergem să facem zeama. Deci că îl pun aici morcovei, un cățel de usturoi o pun, ceva ceapă din jos, câteva boabe de piper, noi punem și picant fix, să știți, și ala contine și piper, și boabe de muștar, boabe de muștar, mai punem câteva, hop, astea sunt foarte mici, așa, hai să le pun pe toate, așa și începem cu castraveciorii noștri. V-am zis, eu îi așez așa culcat, eu am impresia că intră și mai mulți, și culcat și mai stați în picioare, cum e forma lor, cum credeți că intră mai bine ca să stupe găurile. Fiind borcanul jos, eu nu prea văd, ar trebui numai asta e, să fie borcanul mai sus ca să-l văd găurile unde lipsește, unde... Și oamenii mei dragi, urmăritorii noștri scumpi, să pune și dumneavoastră, că-s foarte bune păstă iarnă. Aici punem rean. Așa. Vedeți ce bine arată reanul. Și mai punem ceva morcovi. Da. Mai așezăm castraveții. Acum adevărul că mai rămâne cu găuri, dar pă... n-am cum, că prim... nu-i văd că aș putea să-l mut adevărat. Îmi spuneți tu, de ce n-ai mutat? Da, pă, acum... Dumneavoastră încercați să-i așezați mai bine decât mine, oameni dragi. Trece un avion deasupra noastră, să duc oamenii din țări străine sau cine știe pe aici, prin oraș, că prin țară, prin oraș, zic, numai la un borcanel, bine puțin. Punem un pic de ceapă, uitați că nu mai am rean. Las pentru ăla la altă.
punem aici câteva morcovi, așa ca va fi mai dulceag. Și ceva ceapă. Și mai așezăm castraveța, aici să-i presăm bine. Sunt bine, stau mai bine, nu stai aici unul mic, unul mic, pișpiric. Nu vreau să meargă. Ah, cumva am reușit. Ce bun. Aici. Deasupra asta trebuia pusă în apă așa mărar și punem și puțină frunză miream chiar așa aproape că dăm cap în cap. Asta e borcanelul. Mițelul, asta e și ultimul borcan, unde punem ceapă, punem morcovi, punem un pic de mărar uscat, punem câteva babe de muștar. Am zis că punem și picant fix ăla, are boabe de muștar și are mai multe condimente. E anume pentru murături și ultimul cățel de usturoi. Și punem castraveții. Nu ne ajung castraveții, Mori. Mai avem acolo ceva, dacă ai putea să speli câteva. Ne-am mai lăsat pentru noi, pentru salată. Cât îți mai dă? Cât? Fără, nu știu, un kil, nu mult. Păi ăsta e ultimul borcan. Da. Hai să încerc ăștia să-i așez așa să văd. Picioare, că nu văd ce e aici. Aterianul se pune la margine și așa nu mai am iubita mea. Mami, tu o să uită pe aici. Mami, să uită la mine, să lucrăm bine. Nici mie nu-mi place, și am mâna groasă. Asta e. Mai punem ceva morcovi și lateral, să se vadă mai aspectos, ceva ceapă. Uai, ce mână groasă am! Iisuse, Doamne, mai punem hreanul ăsta lateral, ăsta e ultimul hrean,
care eram. Mamă. Și cred că mami a lăsat pe tati să facă. Da. I-am zis că îi pun mai acana, dar să știți că foarte greu intră. Mai bine o lăsăm pe doamna Margaret. Da, mie mi-a plăcut mai mult la mami. Cum da. I-a zis. Dar sunt foarte asemănătoare. Bă, eu cred. Mai cauza că e mult mai forțat borcanul. A mea e mai forțat. Adică mi-e mai un pic. Mai punem un pic de mărar aici. Că nu mai avem piper. Ceapă mai am. Adică, nu piper, piper am. Rean. Rean, fraților, oameni buni, de dragile noastre, Rean am vrut să spun. O mai încurc în știință. Doamna Sanda, îmi cer scuze. Uite că a intrat aici unul barosar. Mai duc artă să-ți traveți. Nu mai trebuie. Ha? Nu. Nu. Lasă că spun. Cred că nici nu mai pun. Nu mai. Așa îl las. Nu, ce să va putea să fie și mai bine. Mai pun aici o banană din asta, cum îi zice eu. Un băț în ăsta gros de mărar uscat. Și acum o să mergem să vă arăt cum prepar eu zeama la foc. Deocamdată atât. O să ne revedem. Am pus apa la pierde, am pus circa vreo... Cât are oala aia? 9 litri? 9 litri. Cam 9 litri de apă am pus. O să pun aproximativ, aici am jumătate de kil de zahăr, am 11 linguri de sare, 4 piculețe de picant fix și oțet pun, nu-l pun tot, jumătate de litru de oțet. Eu pun așa pe el și după gust. Picantul fix îl pun tot. Asta, să știe, 4 piculețe. Sper să mă ajungă apa aia la... Am 5 borcane de castraveți de 4 litri, sunt umplute. Deci până la urmă am făcut 5 din 4 și o să pun picantul fix, zahărul și sarea pun... Deci nu pun toată, nici chiar zahărul, numai ăsta și oțet și cu timpul prin fierbere gustăm. Deci pun picantul fix în apă. Deci murăturile se fac după gustul lui Mihai, ca să știți. Am pus două pliculețe. Deci la 9 litri, 10 litri cât are apa, sper să mă ajungă. Am pus 4 tați picant fix. Am aici jumătate de kil de zahăr. Nu-l pun chiar tot. Vedem pe parcurs, cam atât. Am aici 11 linguri de sare, nu pun chiar toată, o să gust. Toate că sare e bună cu ține, punem aici. Și oțet, nu știu, am văzut mulți că pun oțet în prostie, eu nu pun. Uitați, am jumătate de litru aici, dar pun foarte puțin. Eu, dacă pun, vedeți, 100 de grame. Eu o să-l gust și o să văd. Cu timpul... El s-a crescut. Da. Deci în timp o să văd. Dacă mai trebuie zahăr, mai pun zahăr, dacă mai trebuie oțet, sare, să văd. Dacă nu-l simt că e prea sărat, o să mai punem sare. Eu după gust.
Și când fierbem, îl punem în borcan. Nu ne place așa acru, puțin acrișor și puțin dulceag. Nici așa dulce mie nu-mi place. La tati nici cum nu-i place. Da, între. Nici prea prea, nici cum. Nici cum, absolut nici cum. Da, face să vedeți că să fie bun. Deci atât deocamdată, o să revenim. Eu o să mai gust din el din când în când. Deci apa fierbe, dragilor, și punem în borcane, așa fierbinte, fiartă, ai grijă să nu te operezi, Miriam. Și Mari pune un ciolofan mic peste și un capac. E mai sigur așa. Deci eu vreau să vă spun că am mai gustat. Și după gustul meu o să vă spun cam cât am băgat la 9 litri sau 10. Umplem cât de bine că ele mai scade apa. Așa. Lasă pe maică ta. Trage-te deoparte, iubita mea, să pună ceva. Așa, să pune, uitați, un nylon peste. Și asta e capacul, așa arată capacul înăuntru, vedeți? Eu le-am spălat, ei de anul trecut. O punem, o sucintare. Și am un prosop aici, uitați că e cald, o ridic și o duc aici. Am aici eu un prosop. Să pun alt borcan aici, în oala asta, trebuie oală și punem altul. Deci v-am zis că o să vă zic, deci fiecare după gust. Eu la 10 litri de apă, să zic, o sumă rotundă, de asta puteți să împărțiți. Dacă faceți numai 5 litri de apă, puneți jumate. Deci, calculați, dacă faceți un litru, împărțiți la 10. Deci eu la 10 litri de apă am pus 4 plicuri de conservant. Picant fix. Picant fix, nu conservant. Deci picant fix. V-am arătat, v-am pus 4 pliculețe. Lasă pe maica ta să pună acolo. Am pus sare cam multă. Eu am pus vreo 7-8 linguri de sare, dar nu puneți atâta mult. Am auzit că zice la litru de apă sare, că sarea o ține. Cel mult la 10 litri se pune 6 linguri de sare. Sare grunjoasă. Deci aveți grijă. Și atunci mai departe. Eu am pus, dragilor, la toată apa asta vreo 300 de mililitri de oțet, n-am pus mai mult. Nu vreau să fie acru. Deci la 10 litri de apă. Dar în schimb zahăr am pus aproape un kilogram de zahăr. 900 kilogram de zahăr. Deci asta după gustul meu. Acum fiecare după gustul lui. Deci picant fix neapărat. Deci dacă nu puneți picant fix, atunci faceți altă rețetă. Nu știu cum doriți dumneavoastră. Lasă pe maica ta să pună. Deci vedeți, eu pun un nylon așa, să fie acoperită tăgura și luăm capacele și pun capacul și bineînțeles o strâng foarte tare. Apa e fierbinte și atunci penultimul borcan, mai avem unul singur. După ce umplu ăsta, cred că și opresc aragazul. Eu tot așa am făcut. Acum, altă dată am pus mai puțin. De-aia eu le fac după gust. Deci v-am zis, la 10 litri de apă, cam cum să faceți zeama dumneavoastră după gustul meu. Deci apa trebuie să fiarbă neapărat. Băgați toate condimentele în apă. Eu mai pun puțin. Și puneți apă fierbinte peste. Uitați și sper că mă ajunge apa. Mai am un borcănuț. Așa, punem. Deci am avut 5 borcane de 4 litri care
înseamnă 20 de litri, pune 10 litri de apă ca să vă ajungă. O mai strâng, să fie bine sigilat. Și hai, mami, arată-le aici. Uitați, vedeți, o punem aici așa și o să acoperim cu un prosop pe planșeul ăsta, așa, și sub ea este un prosop și o să vină acoperit. Mă ajunge apa. Mi-a fost frică că nu mă ajunge apa. Hai, tati, mă ajunge, mă mai rămas vreo nici jumătate de litru, cred că, de apă. De zeamă din asta. Bă. Pe ăștia 5 borcane au mers 10 litri de apă. Da. Tati, arată aici că nu mai este apă. Cât apă a rămas. Și acum pune ultimul capac. Punem acolo murăturile, le acoperim și le lăsăm până mâine dimineață. Vă mulțumim că ne-ați urmărit. Murăturile o să le acoperim. Uitați, deci avem 5 borcane mari cu pungi, adică cu celofan, cu capac, în sferbinte, trebuie acoperit. O să mai duc ceva să pun peste ea, să steie fierbinte. Și o lăsăm până mâine. Deci, dragii mei, astăzi am pus castraveți la borcane. Am pus 5 borcane de 4 litri. Am avut 10 kg de castraveți. O luat-o Mihai din piață cu 2 lei. Și am pus 5 borcane la 4 litri. Și am pus în felul următor. Am pus 10 litri de apă la fiert. Am lăsat să fiarbă apa și în apa aia, cum o fiert, am băgat în felul următor. Am pus 4 plicuri de picant fix. Plicurile aia pentru, anume, pentru murături. Atunci am pus 6 linguri cu vârfi de sare din aia drumțoasă, din aia mare, anume de murături. Am pus vreo 300... Nu? Mililitri, da. De mililitri de oțet. N-am pus mai mult. Țineți minte, lasă-mă să le explic rețeta clar, că oamenii nu înțeles nimic. Deci, la 10 litri de apă, 4 plicuri de picant fix, 6 linguri cu vârf de sare mare, am pus 300 de mililitri de oțet și am pus zahăr. Aproape un kilogram. Nu m-a mai rămas un pic. 800 de grame de zahăr am pus. Că noi vrem să fie dulce. Și bineînțeles, am pus un pic de... Cum îi spune la aia? Bobe de piper, un pic de... Astea le-am pus în castraveți, da. Nu? Deci nu în zeamă. Când am clădit castraveții. Da, borcan. În borcan ați văzut. Când am clădit castraveții, le-am spălat, le-am clădit în borcan, am pus usturoi, babe de piper, babe de muștar, ceapă, morcov, hrean și... Mărar uscat. Mărar, da, băț de mărar. Asta tot le-am pus în borcan, le-am fiert apa cu condimente cu sare și când s-o fiert apa clocotită, am turnat peste castraveți în borcan, așa fierbinte. Sub borcan se pune o oală neapărat de metal. Da, ca să nu creapă borcanul. Să nu creapă borcan. Și după ce am pus apa peste, fierbinte, repede am pus un celofan, am pus capacul, le-am strâns și am pus-o sub prosop. Sub haine trebuie pus. Le mai și lăsat acolo până mâine. Mihai vorbește peste mine non-stop. Și lăsăm până mâine. Și mâine le luăm după ce s-o răci și o punem pe raft. Deci asta este rețeta noastră. Noi mai mult după gustul nostru punem. Noi v-am spus, vrem să fie dulceag, nu acru sălbatic. Noi așa am pus în fiecare an. Și în fiecare an mi-a plăcut, a fost foarte bun. Dacă vreți, încercați. Că eu zic că n-o să vă pare rău și o să vă iasă super bun. Dacă nu, faceți cum știți dumneavoastră, asta a fost rețeta noastră, noi v-am arătat așa cum o facem noi, Dumnezeu cu voi și cu noi. Vă mulțumim că ne-ați urmărit, vă rog să ne urmăriți în continuare și vă spunem la revedere! La revedere.